știm însă este că statul, care n-are de dat aceste 2000 și ceva de lei pe niște chestii pe procedură, are de dat în schimb niște milioane bune de euro începând de anul ăsta, începând de la 1 ianuarie, pe pensii speciale, atenție că au apărut speciali noi pe listă, parlamentarii, după toate încercările alea eșuate la Curtea Constituțională de a face, de a inactiva legea asta care le dădea și lor drepturi, nu s-a putut. Prin urmare, acum li se dau banii care li se cuvin, plus banii din urmă, pe perioada aferentă anului trecut, de când a intrat legea în vigoare, frumusețe de cheltuială ce are statul de făcut din banii noștri, evident, aproape 100 de milioane de lei, adică aproape 20 de milioane de euro, care se vor duce în aceste pensii speciale. O să vedeți calculele și pe ecran. Nu mai punem pensionarii speciali din justiție, din alte domenii, din armată și alte chestii, că nici cu ea nu s-a putut face nimic. Prin urmare, nu avem bani de medici la camera de gardă, dar avem bani pentru asta așa vreau ceva. Zic, pentru lucrurile cu adevărat importante, lucrurile pentru care românii contribuie la bugetul țării, că l-am auzit mai devreme și pe domnul Ciolacu, că statul român așa e o ficțiune. Românii au investit, oamenii care își plătesc taxele și contribuții au investit în acești medici rezidenți și tot ei trebuie să primească aceste servicii la schimb. Dar vedem că în momentul în care ei gestionează din pix, cum foarte bine au spus colegii de platou, banii acestei țări, aleg să-i dea la specialilor, la toate rubedenile și toată clientela de partid, în loc să investească în țara noastră și în sistemele importante. Deci sănătatea și educația au fost în toate sondajele pe care eu le-am văzut și vedem cu toții că trăim în țara asta, cele mai importante lucruri pentru români. Ăsta este motivul pentru care foarte mulți români au plecat din țara asta, aleg să-și crească. Anul trecut a fost record pentru familiile cu copii care au ales să părăsească pentru totdeauna, da? Deci să-și înscrie copiii la o altă școală din străinătate și se mute acolo cu tot cu copii. Pentru că știți că uneori se mutau câțiva ani, sperau să se întoarcă și nu luau copiii de la început. E, anul trecut, românii, într-un număr record, au plecat din țara asta. Și de ce? Din cauza sistemului de educație, din cauza sistemului de sănătate, la care nu au acces sau au acces trunchiat, deși cu toții plătim contribuții, deși avem de principiu un sistem de asigurări universal care să ne servească pe toți, pe foaie totul arată bine și dacă citim strategia României pe partea de sănătate, e așa un vis acolo, dar în realitate când mergi în spital, când ai o nevoie concretă, nu primești ajutor din partea statului pentru care plătești ajutor. Și în regimul comunist era.